Domnul Iisus spune așa în Biblie: eu sunt calea, adevărul și viața, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Păi și dacă El este calea, adevărul și viața, și nimeni nu ajunge la Dumnezeu decât prin El. Și mai zice în Biblie că există un singur Dumnezeu și un singur mijlocitor, Iisus Hristos. Păi dacă Iisus Hristos este singur mijlocitor, El este calea, adevărul și viața, așa spune Biblia. Atunci de ce merg unii? Noi nu mergem, noi pocăiții. De ce merg unii la Cleopa, Paraschiva, Arsenie Boca, alți sfinți? Păi dacă avem acces prin Domnul Iisus Hristos, care a murit la cruce, și acolo spune că în momentul în care a murit la cruce s-a rupt perdeaua templului. Dacă avem acces direct la Tatăl prin Iisus Hristos, de ce să mai mergem la alții